stabilă. Ușor cu racă. Cât s-o dat? Cât s-o dat? Nu cred că stau vândul meciul. Veneau pe el. Nu, ăștia stau să aduc cu bere. Dar de ce ai lăsat? Are și el familie, un viitor. Hai că bine! Ia mai două aici. Hai că mai scăt. Asta se mai... Mai incitat acum, mai incitat portare. Portare, poate nu te ajută așa, partea stângă. Stânga, da, stânga. Bravo! Excelent! Bravo, domn prim-ministru! Bravo, domn prim-ministru! Dai o bară! Aaaa, slab! Ăsta ți-o dat mai mult, așa-i? Hai mă, că acum că fii la contra... Ia mai drăguță de aici, că se poate. Se poate. Hai, de cap, o spar mingea. Florie, dai și tu, arată-le. Ia și dă un pic în bară. Ia aici execuție de mai. Hai excelența voastră, haideți. Înălțimea voastră. Arată-le. Semințe pentru mărgelatul! De câte ori dai de acum înainte, nu mai rate. Nu mai ratați niciunul. Nu mai rate. Ascultați de mine. Acolo sunt executat. Nu a dat-o să bară. Bravo, bravo! Ia uite!